Ei bine, dragii mei, am revenit din scurta pauză de publicitate pentru că nu ne place să stăm deloc locului. Și alături de mine, doamna Rodica, mi-a spus mai devreme că aveți o surpriză. Surpriza este, în primul rând, că sunt aici. În al doilea rând este domnul Nathan Gonen, care a venit din Israel. În primul rând să transmită un mesaj de a sta bine, de a cunoaște modul cum a sta bine, și aș vrea ca toți spectatorii să înțeleagă că acest om poartă energia pozitivă oriunde se duce și e bine să învățăm și noi cum putem avea energia lângă noi. Eu sunt foarte, foarte curioasă Tot să vedem... ca să stăm mai bine. Da, să ne uităm acolo, să vedem energia pozitivă, exact, da? Exact. Nicușor, ești acolo, hai să te ascultăm. Da, mulțumesc, dragă Adriana, pentru această legătură. Să știi că mă simt foarte pozitiv și de asta o să vorbesc cu domnul Nathan Gonen și o să ne spună mai exact ce este bioenergia asta. Bună seara, dragi români. Eu sunt Nathan Gonen din Israel și vreau să vă explic ce înseamnă bioenergia. Întâi și întâi trebuie să știm că înainte cu la 1940, Dr. Reich și Dr. Freud au descoperit o energie care au văzut că fără energie asta nu se poate de trăit. Și energia asta au chemat-o organ. Așa că fiecare organism îi trebuie energia asta. Noi pierdem energia asta din corpul nostru din cauza fel de probleme care avem noi în viață, ca, cum se cheamă, stresul, problemele zilnice, electromagnetul care este în prejurul nostru, aerul care luăm, mâncarea care mâncăm. Asta nu ce am fost înainte cu 20-40 de ani. Deci când era înainte de 89, când era totul sănătos, acum sunt numai chimicale. Da, și mai mult. Eu fac test la oamenii, nu depinde de spațiu și de timp. Am venit aici din cauza că am mulți pacienți din România care le fac test din Israel și nici nu le cunosc. Deci nu contează distanța, poate să fie acasă și dumneavoastră puteți să le transmiteți energia. Da, și în timpul ăsta, când omul îmi telefonează și vorbește cu mine, el simte energia mea și eu capăt energia înapoi de la dânsul cu o informație tot ce nu e ok în corpul. Și asta e de la cap până la picioare, până la picioare. Și în timpul ăsta, când el vorbește cu mine, asta e ca un radar. Când eu trimit energia, capăt înapoi informație. E fix ca un radar. Și nu depinde încă o dată de space și nu depinde în timp. Deci, practic, ca să înțeleagă toți cei care ne urmăresc, poate să fie aici, undeva acasă la dânsii, dumneavoastră fiind în Israel, puteți foarte bine să îi vindecați, să-i duceți într-o stare mai bună, nu? Da, și că sunt mulți oameni care au probleme și toate testurile ce au făcut convenționale nu se găsește la ei nimica. Adică au făcut analize și analizele au ieșit bine? Da, dar ei nu se simt bine. Da. Și pot eu să le ajut ca să vadă unde e problema care are în corpul. Că când eu mă uit, eu văd unde au ei minus energia. Și energia asta e tot din cauza că problemele din cauza că omul trebuie să fie în balans, trebuie să mintea și capul trebuie să fie în echilibru. În echilibru, da. Contează foarte mult pentru că, iată, această energie pozitivă, practic, o asimilează pe cea negativă, nu? Și automat omul respectiv, pe lângă faptul că se vindecă, se simte și foarte bine în viitorul apropiat, nu? Da, cu toate astea trebuie, fiecare om
poate să se ajute singur și asta ce să vă Deci, arate. practic, dumneavoastră le dați un mic ajutor, după care se pot ajuta singur prin energia care o posedă fiecare dintre noi. Da, și eu, mai târziu am să vă arăt cum să facem. Foarte bine zis, mai târziu rămâneți alături de noi, dragi telespectatori, pentru că avem lucruri interesante pentru dumneavoastră. Acum predau legătura colegii mele, Adriana. Dragii mei, nu să se uite mai târziu, să rămână în continuare să ne urmărească până la sfârșitul emisiunii. Doamna Rodica, să știți că m-a convins, mai ales cu energia negativă, cu pozitivă. Va explica mult mai bine, e foarte simplu. Noi trebuie să învățăm să luăm această energie pozitivă și să trăim în pozitivitate. Asta este mesajul este acesta. Trebuie să gândim pozitiv, Exact, dar să exact. vedem dacă Marius Măgureanu gândește pozitiv.